Suntem la intrare în Munții Leauta de data aceasta. Elisa, ieși din cadru. Elisa, intră în cadru. Elisa nu vrea în cadru. Am văzut o oaie. Mai devreme am văzut o căprioară, dar asta e partea a doua. Și urcăm pe vârful Piatra Dragoslavelor sau Vârtoapele, Vârtopul. 1435 de metri. Da, e mult spus vârful, dar se vrea a fi o drumeție ușoară. Elisa iar iese din cadru. Să fie o drumeție ușoară în care să ne mai bucurăm de timp cu prietenii și de primăvara asta din decembrie-ianuarie, că e aproape ianuarie, decembrie terminat. Suntem prima dată în zonă, urcăm pe marcaj triunghi albastru și de pe vârf vrem să coborâm pe marcajul cu punct albastru. Peisajul de aici de sus este foarte, foarte fain. Nu mă așteptam să fie atât de interesantă priveliștea. Contribuie la aceasta faptul că avem stâncă destul de multă, deci nu e doar un vârf așa ca un deal, ci chiar aduce amunte. Și faptul că avem deschidere către munții înalți din jur. Leauta și Bucegiul de o parte și Iezer Păpușa și Piatra Craiului de cealaltă parte. Combinație numai bună, nu? Combinație perfectă. Am avut o tură foarte faină, un traseu ușor, păcat că e un pic cam departe de Brașov, o oră și 20-30 de minute de condus, însă e chiar fain. Iar vremea asta de primăvară m-a făcut să mă gândesc dacă mai vreau să vină zăpada și să merg la schi sau din contră vreau să vină soarele, să treacă ploile și să pot să scot din nou bicicleta la modul mai serios. Una peste alta a fost o drumeție care ne-a plăcut foarte tare, cu care ne-am împrietenit repede și pe care de ce nu o vom repeta în viitor. Cam asta a fost în această filmare, în acest clip. Ne vedem cu data viitoare, aveți grijă de voi și fiți responsabili în tot ceea ce faceți și în drumețiile pe care le parcurgeți și bineînțeles nu uitați să vă bucurați de natură, de munte și de libertate.